Astăzi ne vom juca Geometry Dash și după cum vedeți aici, de ieri m-am jucat și aș vrea sincer să mă joc, uite, ăsta îmi place mie de Tower. Crezi că știu deja să-l fac. Bă, what a sigma. Bă, what a sigma! Chiar am eu, dar what a sigma. Bă, Doamne, nu știu chiar așa de bine că de ieri nu l-am mai făcut de când mi-am instalat Geometry Dash. Că verișorii mei mi-au recomandat. Mâine, când e ultima zi de Italia, unde o să stau eu, hai că-mi bag cu, bă, ce vreau mie, bă, what a sigma, what a signal. Atunci am focă. Atunci îmi trebuie ajutor, îmi trebuie muniție. Bă, what a sigma. Bă, what a sigma. Ați văzut că știu până la urmă. Un pic știu, ai ca un pic talent pe Geometry, deci ca mai mult pe Brawl Stars am băgat ieri. Bă, să punem cel mai fain moment. Ok, ce trebuie să sar. Ui. După fac aici, mă duc. Ați văzut, am zis că am un pic talent așa să joc Geometry Dash. Dacă m-ați crezut, scrieți. Dacă m-ați crezut că chiar am talent pe Geometry Dash. Vedeți, asta e prima dată când mă joc eu Geometry Dash. Aici trebuie să sărim. Am uitat și mă duc aici. Ca să ne scaneze camera de pe Temu. Wow! I see you, știam că o să cred că l-am mai făcut și azi înainte de ceva. Ui, mă ce? Stai, uite, plusul de la Super Mario, Baba, plecat. Oh. I want to cry, buddy, I want to well. Restampis cubul. Project completed. No, bine. Hai să facem coming soon. Uite, eu aveam unul care mă știau, poate ăla Jumps. Unde ăla Jumper? Oh, ăla urăsc cu Jumper. Hai să vedem, poate ăsta era fain. Îmi plăcea mie. Bă, pe ăsta nici măcar am încercat. Cam 2% din el. Dar hai să facem ăla cu 2, care ala... Record track. Pe bune, mă. Bă! Nu, ăsta e cel mai... Cred că fac unele unul greu, care ăsta. Bă. Ala era ăla care mă enerva, că a făcut pe toate. 1, 2, poate la unele 17, 5. Doamne. Mă. Ce? La ăsta îmi plăcea mie mult.
Bă, bă, deci acum câteva ore, bă, l-am făcut și acum trebuie să îmi punea să vă rețină jocul, că-i rău de tot. Nu știe nici un plus one, da? Păi tu, plus tu. E imposibil să nu știu 1 plus 1. Sunt pe cam bunisimo. Mamă! Nu, deci eu sunt noob. Efectiv, habar n-am cum să joc Geometry Dash și am ajuns aici, bă. Asta e incredibil. Da, incredibil, incredibil. Fac. Bă. Da, asta e chiar, scrie acolo moarte, că scrie, eu știu că scrie moarte, se pare că scrie moarte. You can be alone, whatever you desire, life is like a runway and you will desire wings of a butterfly. Summer tiger, whatever you want, baby, choose your fighter. Să aleg fighterul meu, este Tengelenge. Da, eu știu foarte bine să vorbesc, pentru că nu știu. Și mă întrecea, cine se uită la acest video să-mi scrie secțiune în comentarii. Nu, să-mi scrie foarte mare și să nu-mi comentați a trecut anul 2025. Că știu, am învățat la școală că a trecut anul 2025. Păi sper că v-a plăcut. Eu am fost Sudro și Pam.